Bine v-am găsit, dragii mei, dragi telespectatori Metropola TV, dar și radioascultători Sport Total FM, pentru că suntem live în ambele părți și astăzi avem la fel de multe lucruri de discutat, pentru că sportul, ce credeți, nu ia nicio pauză. Alături de mine în studio, colegul meu, Ionel Luțan. Bună, Ionel, bine ai revenit! Mulțumesc, bine te-am regăsit, Alice! Da, corect, că noi nu ne-am mai văzut de mult, nu-i așa? Am de câteva zile bune. Au câteva zile bune, da, avem multe lucruri de discutat și direct de la FC Voluntari alături de noi, domnul Adrian Iordache, bine ați venit pe la noi prima dată! Bună, bine v-am găsit! Prima dată, mai ca, într-o ocazie mai puțin fericită, poate dat fiind faptul că scorul de aseară cu echipa Dinamo București nu a fost în favoarea lui FC Voluntari, dar un meci, aș spune eu, chiar spectacol pentru telespectatori. Da, așa este. Din păcate, pentru noi n-am reușit să luăm ceea ce ne-am propus, adică să luăm cele trei puncte. A fost un meci spectaculos pentru publicul spectator. Pentru noi, un joc de uitat. Din păcate, de uitat. Am primit cele trei goluri care, după părerea noastră, cum am pregătit jocul, am mers să nu primim gol în primul rând și iată că am luat trei. Dar, per total, a fost un joc bun pentru noi pe faza ofensivă. Aici, când vorbesc de faza ofensivă, vorbesc de întreaga echipă. Iar pe tranziția negativă am suferit puțin și n-am știut să blocăm contraatacurile lor. Da, surprinde puțin, Adriana, când ai voie, că FC Voluntari era cunoscut așa, în primul și în primul rând, poate datorită defensivei foarte bine organizată, să primești trei goluri în start de campionat de la Dinamo, evident, în condiții mai speciale. A fost acea lovitură la care Râmnicianu n-a avut reacție, terenul i-a jucat feste, nu? Când a sărit mingea aceea. Mai apoi acea deviere nefericită, nu? La cea de-a doua reușită a lui Sorescu, pe lângă ratările celor de la FC Voluntari la 1-0, iată că așa s-a scris istoria unei partide câștigate până la urmă de Dinamo. Da, din păcate n-am reușit să înscriem, să închidem jocul la, după ce am marcat repede prin Fiulo. Am avut două, trei oportunități de a mări avantajul și a fost acel contraatac, acea tranziție, minutul 43-44, care n-am știut să gestionăm acel moment, în care n-aveam voie să primim gol și ar fi trebuit să intrăm cu avantaj la pauză. În a doua repriză au existat și ceva controverse în ceea ce a reprezentat acel gol pe care, care a fost anulat de către arbitru și chiar în timpul partidei comentatorii nu-și explicau exact, căutau un regulament. Măi, de ce l-au anulat? Ce s-a întâmplat? Oricum n-a văzut nimeni și Eșanu a fost complet surprins de această situație. Ca să mai îndulcim așa puțin lucrurile, mă rog, mult spus, dar să ne mai amuzăm de niște... Da. Dar regulamentul e regulament. Pe momentul acela și noi de pe bancă ne-am pus întrebarea de ce nu am validat golul. Iar arbitru la finalul jocului, arbitru Iulian Dima, ne-a explicat care e regulamentul și se pare că are dreptate. Da, Adrian, oricum, ceea ce s-a anulat aseară în Ștefan cel Mare face parte din peisajul acestei prime etape. Partide, în general, echilibrate, nu? Și așa cum ne așteptăm, de fapt, la început de sezon. E greu să ai un ritm așa foarte bun, nu? Să fii în vârf de formă, deși evident că vrei să câștigi fiecare partidă. Este foarte greu pentru că a fost perioada scurtă de pregătire. A fost mai ales pentru noi un sezon precedent foarte, foarte greu, foarte aglomerat. Băieții au avut o vacanță relativ scurtă și era greu ca în prima etapă să ai un ritm bun de joc. La fel cum am văzut în toată etapa, poate să spun doar CFR-ul a avut un ritm, pentru că au jucat și patru etape, patru meciuri oficiale, au avut un ritm mai bun în această etapă. Bine, sunt cumva, discutam în cursul emisiunii de ieri, cam toate reacțiile antrenorilor de la celelalte echipe din etapa aceasta. Și foarte mulți au avut această... Suntem la început, trebuie să le lăsăm timp noilor veniți să se adapteze, trebuie să ne adaptăm și noi la ce ne propunem anul acesta. Am venit abia din cantonament și colegul nostru, Dacian Varga, spunea: să știți că după un antrenament, după un cantonament, după o perioadă de pregătire, poate să zică cine vrea ce o vrea, suntem obosiți. Se întâmplă până ne intrăm într-un ritm, până ne găsim așa cumva un echilibru din punctul ăsta de vedere și fizic și mental și de o coagulare cumva a întregii echipe. Într-un fel, el are dreptate. Nu putem să spunem că venim din cantonament obosiți. Trebuie să venim pregătiți pentru startul campionatului.
dar e greu să-ți găsești ritmul jocului, ritmul competiției oficiale. Meciurile amicale sunt meciuri amicale, au o altă intensitate, pe când în meciurile oficiale e clar că e o altă intensitate. Iar pe începutul acestui campionat e greu să-ți găsești cadența, să ai un ritm bun de joc. Dar cred că ușor, ușor, sperăm pentru noi, pentru FC Voluntari, să căpătăm un ritm mai bun, să ne rezolvăm problemele defensive și aici defensiv când vorbesc la toată echipa, că noi ne apărăm toată echipa, și să marcăm mai multe goluri dacă este nevoie, că ieri am marcat 29 fost de ajuns. Da, n-a fost suficient. Pe de altă parte, la capitolul câștiguri, aș putea să spun Adrian Iordache, faptul că doi din jucătorii nou veniți, Filop și respectiv Adin Vrață, s-au înscris pe lista marcatorilor cu regretul totuși că, iată, nu o fac atacanții de meserie. Da, aici o să spun că avem o problemă. Atacanții noștri fac efort mare, ajung în fața porții, numai că nu ne lipsește ceva, le lipsește gol. Execuția finală. Ceea ce e foarte important pentru ei să marcheze. Dar cred că meciurile ce vor veni, cu siguranță își vor face și meseria de marcatori, de atacanți, și cu siguranță vor înscrie. Mă bucură faptul că Fiulop și Rață la debut la FC Voluntari au marcat. Două goluri frumoase, au mai avut oportunitatea de a marca, dar din păcate n-au mai înscris. Vedem pe viitor. Să aibă o execuție, un parcurs cel puțin la fel de bun în ceea ce privește perioada de transferuri, ea nu s-a încheiat încă și ar mai fi ceva de completat la lotul lui FC Voluntari? Sperăm până la finala perioadei de transferuri să mai avem în lot încă 1, 2, 3 jucători. Atacanți, pentru că toată lumea, să știți, am chemat pe toată lumea la emisiune, pe toată lumea pe care am întrebat, de ce ați mai avea nevoie? Că nu că am putea noi să facem ceva, dar noi întrebăm, de ce ați mai avea nevoie? Toată lumea ne-a zis de un atacant. Toată lumea caută atacant. Și la noi este nevoie. De încă unul pe lista, cum îmi notez. N-am de unde să-i scot, dar eu mă chinui. Am văzut că este la modă să doresc atacanți în fotbal românesc, în Liga 1 și... De unde atâți? Sperăm să se găsească. Da, pe de altă parte, Adrian, cred că ne-am și grăbit, sau cei care au comentat așa foarte mult s-au și grăbit. Dinamo nu părea, din punctul meu de vedere, o victimă sigură, pentru că Dinamo, eu zic că din fericire pentru fotbalul românesc, încă mai are câțiva jucători importanți, am și văzut aseară unde Ioan Sorescu, magnific, chiar, un Paul Anton, iar tinerii jucători nu prea mai sunt tineri, au acumulat și ei experiență și nu cred că păreau așa. Eu cred că cei care s-au grăbit din start, evident că poate face voluntari, pleca din multe puncte de vedere cu prima șansă. Dar Dinamo nu cred că era o victimă sigură, având și publicul în spate, nu? Și dorința lor de a ieși puțin din starea asta. Pot spune că nu neapărat face voluntari pleca cu prima șansă, pentru că dacă ne aducem aminte sezonul trecut, face voluntari s-a salvat de la retrogradare la baraj cu echipa Dunărea Călărași din Liga 2. Dinamo rămâne Dinamo, o echipă de tradiție, o echipă cu un public minunat, cu suporteri minunați și e greu. Pe Ștefan cel Mare e greu să câștigi, indiferent ce s-a vehiculat înainte de etapă, înainte de meci. Dinamo nu joacă, Dinamo nu au jucători, Dinamo. S-a dovedit că Dinamo au perspectivă. Da, chiar s-a vorbit despre asta destul de mult în presă, exact ce spuneai tu, Ionel, că cei de la Dinamo sunt foarte tineri, pare că seamănă cu o echipă de tineret, că sunt... Dar iată că s-au descurcat bine, zic eu, că poate acum n-au avut mai mult noroc. Pe partea cealaltă, cum vi se pare această idee de a avea jucători 100% români? Absolut tot lotul a fost român. Cei din titulari, vreau să zic. E un lucru bun pentru o echipă gen ca Dinamo în momentul de față, care au problemele care le au. E un lucru bun că promovează tinerii din propria pepinieră și sunt copii cu calitate la Dinamo. Întotdeauna au fost jucători buni cu calitate. Da, atâta vreme cât mai rămân cei cu mare experiență, unde Ioan Sorescu. Dar cred, Adrian, sincer, acum nu neapărat că la Voluntari este una dintre cele mai bune gazoane din țară, cu siguranță. Din ce am văzut la televizor, tu de la fața locului, parcă suprafața de joc nu era deloc prietenoasă în Ștefan cel Mare. Da, nu a fost un gazon, de fapt nu este un gazon foarte, foarte bun, dar nu astea ne-au deranjat pe noi sau și Dinamo au jucat tot acolo, pe același gazon.
E un teren normal, un gazon normal de Liga 1. Da, dar nu cred că pe un teren de bună calitate nu se reminge cel la Râmnicianu, un portar cu mare experiență, care a fost și el surprins de execuție și de smocul ăla, că a schimbat... Și a și spus clar, direcția mingii. De la final că și-a asumă unde a greșit, dar unde n-a putut să facă mai mult, asta a fost. Adică el a fost onest ca și atitudine. Da, a fost un șut norocos, pot spune, al lui Dean Sorescu. Un gol în care el își asumă vina Victor Râmnicianu, dar, cum ai spus și tu, mingea a sărit peste el din gazon. A fost, știți ce se întâmplă când e vorba și de puțină șansă, golul 2, puțină șansă pentru Dinamo, golul 3, o minge deviată. Exact. Noi din ocazii clare de gol în prima repriză, de la 1-0 Vadim Rață, Ilie, 2-3 ocazii mari de gol, nu putem să o dăm în poartă, să închidem jocul și pe final pierdem toate cele 3 puncte. Cum este această nouă postură? Pentru că cred că anticipați că o să vă întrebăm și despre asta. Cum este această nouă postură a lui Gabi Tamaș în momentul de față, care atunci când vine la antrenament, e la antrenament și jucător, atunci când a închis ușa după el în vestiar, este domnul președinte? Gabi Tamaș este în primul rând un caracter mare, un caracter frumos. Noi ne cunoaștem de foarte mult timp. În vestiar cu băieții, capitanul echipei Gabriel Tamaș. Când se termină antrenamentul și face programul de refacere, programul echipei, merge la birou și se transformă în președinte. Ziua mai lungă, chiar vorbeam că l-am făcut atunci la prezentarea oficială, spunea și Gabi Tamaș. Ca jucător îmi făcea treaba, nu? Ca și tine, Adrian Iordache, când erai un jucător apreciat în fundaș central, îți făceai treaba și plecai acasă, acum ca antrenor toată ziua. Președinte, antrenor, dificilă muncă, da. Nu? Dificilă, că nu mai depinzi doar de tine, asta dificilă, e. Dar frumos. Pentru că ai mai mult de muncă decât în perioada când joci fotbal, pentru că ai mult de analizat, adversar, de făcut foarte multe chestii care îți ocupă aproape toată ziua. Dar e o meserie frumoasă care ne bucurăm că putem să o practicăm. Clar că fiecare cu profesia lui și ai văzut, Ionel, mai discutam noi despre treaba asta, că sunt atât de mulți antrenori și puțini au șansa să evolueze la o echipă așa cum și-ar dori. Deci, până la urmă, cu plusurile și cu minusurile. Acum a trecut o perioadă, trecem la următoare. A fost întrebat, a fost provocat de altfel aseară Gabriel Tamaș cu ceva întrebări mai ne la locul lor, aș spune eu, dar bine, tipicul situației. Să arunce cumva cu noroi în Dinamo și în suporterii care i-au adresat câteva injurii, dar el nu a făcut-o, a fost foarte ferm și a spus: pentru mine nu există, nu vreau să vorbesc despre așa ceva, nu vorbesc despre Dinamo. Atitudine care, în definitiv, e de apreciat. Onestitate până la capăt și în dulcele stil clasic, adică acolo o urmă fină de ironie. Da, am simțit și eu asta și eu am fost provocat de suporterii Dinamoviști, care și eu și Liviu Ciobotariu, care am fost acolo și am făcut performanță pentru Dinamo, dar așa sunt suporterii. Și parte din farmecul, da, sportului. Așa sunt suporterii, nu pot să-i condamn că înjură, că... Exact. Dar chiar așa, cum a fost prima partidă acum și cu spectatori și pe Ștefan cel Mare, toate biletele au fost vândute? Sincer, a fost o atmosferă foarte frumoasă. Mă bucur că s-a permis reîntoarcerea suporterilor în tribună, pentru că sezonul trecut dădea o senzație de meciuri amicale, de meciuri de pregătire, de meciuri de antrenament. Și nu te puteai concentra la capacitate maximă. Acum, cu suporteri în tribună, sincer, e altceva. Simți că joci fotbal, da. Simți că ai jocuri ești oficiale. Ești acolo. Da. Dar pe de altă parte, Adrian Iordache, iată că fotbalul îți oferă această frumoasă satisfacție. A trecut o partidă, încercând să învățăm ce trebuie din acest eșec, și vine prilejul următor, jocul cu FC Botoșani, care, nu, trebuie la fel bine pregătit, asta se și întâmplă, o faceți. Obiectivul este din nou victoria, vom vedea ce se întâmplă sâmbătă după amiază. Sigur că da, ne așteaptă din nou o partidă grea, încă FC Botoșani, să nu uităm, 2 ani la rând au fost în primele 6 echipe ale campionatului, în play-off. O echipă cu un antrenor bun, un antrenor care a făcut, pot spune, minuni la Botoșani în perioada asta.
Dar la fel ca la meciul cu Dinamo, vom încerca să câștigăm, vom analiza adversarul și vom încerca să speculăm problemele care le au și ei. În ceea ce privește partida pe care cei de la Botoșani au avut-o cu FCSB, un egal, și a fost o declarație a unui dintre jucători în care a spus echipele mici sunt, trebuie să fie de temut, dar Botoșani nu este nici de cum o echipă mică. Adică nu ar trebui subestimați niciun fel, dar care ar fi poate punctele slabe pe care le-ar avea ei comparativ cu FC Voluntar, dacă așa, că vorbim de analiză de antrenor. Analiza o să o facem cu jucătorii, nu putem face în studio aici. Ah, fii rar, am crezut că am și eu noroc ca să pot să aflu exact acolo cine cum. Nu, aș completa eu, Alice, să vedem dacă sunt în asentimentul lui Adrian Iordache. FC Botoșani, o echipă cunoscută pentru jocul de la mijloc în sus, destul de periculoasă, cu jucători extrem, extrem de importanți, chiar dacă nu e o zi din fericire pentru FC Voluntari, au mai plecat câțiva dintre ei, au mai pierdut niște jucători, au adus alții. FC Botoșani se remarca prin această prestație ofensivă sezonul trecut. Așa, Ionel, să-mi iau notițe. Ca să știu exact cine unde stă. FC Botoșani e o echipă care an de an vinde jucători, caută, găsesc, aduc, reinventează alți jucători pentru nou sezon, dar au schimbat foarte mulți jucători, nici ei nu mai sunt omogeni ca sezonul trecut, dar sperăm totuși să îi prindem într-o zi mai nefastă pentru ei, să reușim să luăm cele 3 puncte. Sau să fie FC Voluntar într-o zi foarte bună, nu? Mai bine de ți-am luat, exact, vorbele chiar de acolo. E, vezi că mă... Ne sincronizăm. Mă pricep, deci, și eu la ceva. E mai bine așa, adică cred eu să prindă FC Voluntar o zi foarte, foarte bună, decât una mai slabă. Cu siguranță, da, că asta va depinde în jocul de sâmbătă, să prindem o zi bună pentru a putea câștiga. Dar vom vedea la ora jocului. Până sâmbătă nu mai e. Este totuși un timp de răgaz, dar ritmul va fi la fel de alert cum a fost și în sezonul trecut. Ce părere aveți despre asta? Adică e obositor pentru jucători, e obositor chiar și pentru antrenor? Pentru jucători, fiind sezonul, fiind meciurile mult mai comprimate decât anii precedenți, clar că va fi o încărcătură în plus și o oboseală psihică mai mult, pentru că în ziua de azi sunt tot felul de metode pentru refacerea organismului după efort. Dar sperăm ca la fiecare joc să putem aduce jucătorii la capacitate maximă 100%, să putem avea evoluții bune. Oricum, Adrian, față de perioada în care tu jucai, lucrurile s-au mai schimbat acum. Atunci parcă era pauză, cantonament, pregătire. Acum totul este puțin dat peste cap, la automat așa, cu aceeași dorință ca la ora partidei echipa să arate foarte bine. Da, totul este puțin dat pe repede înainte. Țin minte, în perioada mea când jucam, aveam pauze și de o lună jumate, două luni între sezoane. Da. Plecam în cantonament câte 2-3 săptămâni. Acum 3 săptămâni e toată perioada de pregătire. Da. Și vacanță și pregătire și dacă mai e și ceva primul meci. Și primul meci, dacă mai e de făcut și ceva prin casă, dacă vrei să te și însori, nu mai ai timp. Bun, timpul este comprimat și pentru echipele noastre de pe locurile fruntașe, care au ceva partide în competițiile internaționale. Și aș vrea să stăm puțin de vorbă despre cei de la Șepși, care și-au ocupat acest loc în Conference League. Ionel, pune la punct, cum este adversarul din seara asta, că pe ei să știi că nu-i cunosc. Nu, este un adversar de luat în seamă, Spartak Târnava, unde evoluează în deplasare Sepsi. Sepsi a schimbat în câteva rânduri așa echipa lui Leo Grozavu. A arătat destul de bine cu Academica Clinceni, însă diferența, cred eu, s-a făcut și datorită acelei greșeli. Unde în poartă Adrian Iordache Alice se vede, nu? Fiecare greșeală, un tânăr portar pe care l-a aliniat Academica Clinceni, lucru care nu schimbă, nu, din meritele celor de la Sepsi. O confruntare europeană în care va fi dificil pentru echipa lui Leo Grozavu, însă trebuie să se agațe clar cu toate armele de un rezultat bun pentru a concretiza în retur o calificare pe care toată lumea de acolo o așteaptă. Clar, ce părere aveți, domnule Iordache, despre evoluția lor de până acum? Pentru că, na, acum vorbim și despre un reprezentant al României, nu neapărat despre un adversar din Liga 1. Da, Sepsi și sezonul trecut au arătat ca o echipă puternică, de fapt un club puternic cu care își permis să aducă jucători de foarte mare calitate. Leo Grozavu a făcut o echipă foarte bună la Sepsi, nu întâmplător au terminat pe locurile fruntașe. Și eu sper să aibă și în cupele europene să aibă o evoluție bună și m-aș bucura din suflet să poată trece mai departe.
Asta e atitudinea până la urmă, așa cum am zis, o reprezentantă a României, nu doar un adversar în campionatul nostru intern, dar în ceea ce privește adversarii, Ionel, de ce sunt ei așa de temut? Sunt așa de buni la ei în țară, că eu nu cred. Nu, nu neapărat că sunt de temut, dar în fotbal european acum nu mai sunt echipe mici. Am văzut ce a pățit, nu Adrian și Alice, ce a pățit campioana CFR, dacă nu era execuția fabuloasă de altfel, a lui Kipciu, nu Adrian, ce bine este nasul de jucător, care se la rampă când trebuie. Kipciu se va odihni câteva partide de acum încolo. A ieșit când trebuie. Deci nu mai există echipe mari și echipe mici. Atunci trebuie să fim foarte precauți. Așa este. Haideți să mergem un pic la Sfântul Gheorghe. Îl avem la telefon pe domnul Cornel Schweitzer. Bună seara, ce mai faceți? Bună seara, salut mâna și bună seara și la invitații dumneavoastră. Bună seara. Ce să facem? Așteptăm meciul cu Spartak Trnava din Europa. Unde știți foarte bine. Am avut un debut cu dreptul în prima etapă a campionatului, spus cu mare sinceritate. E un meci care mi-era frică personal, dar am reușit o victorie importantă în debutul acestui nou sezon. Echipa a arătat destul de bine în perioada de pregătire din Austria, când a remizat ultimul meci cu Victoria Pâlțea, n-a învins pe Krasnodar, deci a avut 3 victorii și o remize. Și era important să debutăm cu dreptul în nou campionat și iată că suntem în fața unui joc cel mai important joc al echipei Sheffield USK în Europa. Joi, în deplasarea care avem în Slovacia, la Trnava, și sperăm să avem o prestație bună și să adunăm puncte că avem nevoie. Fotbalul românesc are nevoie și foarte bine că avem un coeficient foarte, foarte slab și avem nevoie de puncte. În ultimii ani am trăit doar prin CFR, că a fost echipa care a reușit jocuri bune, puncte importante. În Europa, în rest, am suferit cu toții, că a fost FCSB, Craiova, în ultimul campionat, știți foarte bine, a fost înfrângerea surprinzătoare în Georgia, în sezonul trecut. Sperăm că în acest sezon toate cele 3 echipe, care cele 4 echipe, ce scuze am grenat în Europa, să reușim să adunăm cât mai multe puncte. De asta are nevoie fotbalul românesc. Bună seara, domnule președinte! Este foarte important că abordați această partidă având confortul moral datorat primei victorii, pentru că altfel pleci la drum, nu? Având un succes și în campionat, îți dă o stare de bine așa, chiar dacă adversarul este clar, vorbeam aici și cu Alice și cu Adrian Iordache, invitatul nostru, este unul de luat în seamă. Da, o echipă care știți foarte bine, o echipă cu a spune experiență în Europa. Pandian a fost echipa care a participat și în grupii, a jucat și cu Dinamo, dacă nu așa, în perioada lui Zidane, cred că în perioada când Mircea Lucescu era jucător. Știu că au remizat la București, au 2-2 din câte știu în Slovacia, deci echipa are un istoric în Europa. Au o arenă caldă, o arenă mare din 19.200 de locuri, o arenă renovată în 2013-2015, o echipă care a luat-o foarte, foarte în serios. Sunt sigur că și ei tratează foarte, foarte serios, vor la fel să abordeze jocul la victorii, să aibă un confort pentru meciul retur, să meargă mai departe. Legat de adversar, sunt sigur că i-a studiat foarte bine. Noi l-avem de Bordan Mitia, dar nu-i suficient. A fost capitanul lor, acum 2 sezoane la Trnava, acum e capitanul nostru, sunt foarte mulți jucători din lotul echipei, jumătate care au fost colegi cu el, dar acum, oricum, ne-au studiat și din și foarte bine asta, fără doar și poate, dar am încredere în staful tehnic, în Leo, că vor pregăti meciul cu multă atenție și ne vom bucura la finalul celor 2 jocuri. Dar important e primul joc. Noi nu vă ascund faptul, ne dorim să mergem mai departe. Avem șanse mari în proporție de 95% ca în turul 2 să facem toate eforturile să jucăm pe noua arenă. Dar important e să
să vedem primul tur rezolvat cu tradiție și să continuăm în campionatul intern. Unii vom juca joi-luni, vom avea meciuri din 3-3 zile și să facem față cu brio, important e și debut în acest campionat. Dacă tocmai ne-ați spus că în ceea ce privește arena sunteți foarte aproape de a o folosi și de a rezolva toate problemele care au fost până acum birocratice sau, în fine, tot ce se face din punct de vedere logistic pentru a avea o casă nouă, cum s-ar spune. În ceea ce privește lotul de jucători, mai așteaptă Șepșii încă ceva achiziții noi, oare? Cestic, ne-am mai dorit, o fiecare antrenor, fiecare conducător își dorește tot timpul să ai un lot foarte bine conturat, foarte bine echilibrat din punct de vedere numeric, valoric. Dar în fundaș central mai dorim, vom vedea în ce măsură vom reuși. Domnule președinte, și în încheiere, o prima etapă de campionat, așa cum ne așteptam, echilibrată în general, nu? Cu rezultate așa la limită și ne așteptam de altfel pentru că echipele sunt departe de ritmul așteptat, în afară de cele care au debutat deja, gen CFR în cupele europene. Da, s-a văzut asta, jocurile am urmărit etapa, s-a văzut și la noi, în schimb, la ce am văzut la șef și abordare foarte bună, concentrare maximă și determinare din primul minut până în 94. Cred că asta a făcut diferența în jocul cu clinicieni, cu cei de la clinicieni. Bun, domnule Schweitzer, vă rog. Asta ne trebuie și în continuare. Vă rog, dacă mai aveți ceva de completat, că no, v-am întrerupt. No, mulțumesc, eu vă doresc. Mulțumim tare mult. Și succes! Mulțumim! De fiecare dată cu atitudine pozitivă, domnul Schweitzer, dar de data asta, Ionel, nu ți s-a părut așa un pic? Mai rezervat? Nu neapărat și emoționat un pic așa, că stresat. No, dar trebuie, Alice, pentru că ei sunt legați de niște evenimente foarte importante. O eventuală trecere mai departe în competiția europeană aduce partida următoare la inaugurarea stadionului modern de la Sfântul Gheorghe. Și este normal ca și tu, conducător, nu cel care gireze acolo activitatea fotbalistică, să duci echipa la acel moment. Sunt emoții inerente față unui joc european și rezultatul va fi clar, unul imprevizibil. Vom aștepta rezultatul celor de la Șepșii, dar mai devreme, așa cum spuneam, în seara asta discutăm și despre meciurile internaționale ale echipelor noastre. Avem meciul celor de la CFR Cluj cu Lincoln Reds, o echipă, zic eu, care ar putea să pună ceva bețe în roate CFR-ului, oare să-i pună bețe în roate lui Marius Mudică? Ce părere aveți, domnule Iordache? Da, așa la prima vedere, normal, CFR-ul pleacă favorită. Dar să nu uităm turul precedent în care au avut probleme. Sper din tot sufletul ca și ei să facă un joc bun, să câștige acolo, să iau o opțiune pentru calificarea în turul următor. Da, iată că echipe de genul ăsta, Adrian, își pot permite să aibă un lot competitiv, valoric și numeric, pot face schimbări de la un meci la altul. Iată că între timp a venit și Denis Alibeg, nu? O dovadă de forță pentru CFR, care se pregătește, se spune, să mai facă o mișcare notabilă, aducerea lui Constantin Budescu, care ar completa probabil un tablou de genul ăsta, ori atunci când ai un lot, și e normal, că vorbim de campioana României, să ai un lot competitiv, să poți face schimbări, nu? De la un meci la altul. E normal, echipele care sunt angrenate și în cupele europene, e normal să aibă un lot competitiv, un lot numeric și valoric, pentru că nu pot face față cu pe două fronturi, cu un lot, să zic, mai restrâns și mai modest, poate, din punct de vedere financiar, nu prea se poate. Nu prea se poate, dacă nu ai un lot numeros ca să poți să alternezi, să poți să schimbi jucători, dar la un meci la altul e foarte greu. Uite, Alice, CFR-ul a găsit de jucătorul de atac, vezi? Că tot îl căuta. Păi, scuză-mă, dar e de menționat faptul că eu l-am întrebat, ai auzit pe domnul Schweitzer și domnul Schweitzer a zis că are nevoie de fundaș central. Deci am mai tăiat pe unii de pe listă, fundaș central la Șepșii. Eu nu știu de ce fac lista asta, că oricum nu e ca și când găsesc pe cineva, că de impresariat nu mă ocup, dar acum să fie, că poate zice cineva, știți, aș da și eu un fundaș central, aveți idee unde? A, stați că îl sunăm pe domnul Schweitzer. Da, dar uite, Sepsi a marcat prin Bogdan Mitra, chiar capitanul echipei și cel care a fost capitanul adversarilor de joi după amiază, Spartak Târnava, a marcat, dacă nu mă înșel, al 28-lea gol, adică un fundaș central cu atât de multe goluri, Adrian Iordache, mai greu de găsit în fotbalul românesc. Un fundaș central bun, competitiv, cu
cu calitate și ofensivă la faze fixe, execută lovituri libere, adică... Cam de toate le face. Da, normal să-și înscrie. Da, da. Da, e omul bun la toate, cum s-ar spune. Cei de la CFR au avut o victorie și în campionatul intern cu cei de la FCU Craiova 1948. Care mie mi s-a părut că s-au ținut destul de bine pentru prima etapă așa în Liga 1, pentru prima suflare. Ce părere aveți? A fost clar. Am văzut meciul, s-a văzut la CFR un tempo în plus. S-au văzut cele trei meciuri oficiale jucate, s-a văzut un alt ritm de joc care l-au dus din primul minut până în ultimul minut, au controlat jocul, dar și Craiova au arătat că au venit pe prima scenă fotbalistică și o echipă competitivă. Da, am văzut ceva greșeli acolo, în special pe linia de fond, la cei de la FCU Craiova, în 1948, care așteaptă acum pe Dinamo. Pe de altă parte, spun sincer, Alice, că am văzut, era 2-0, mă și gândeam, zic, să vezi ce debut are Adrian Mutu, cred că se face 4-0 rapid, după cum începuse partida, cu acele două goluri rapide, noroc că a fost Arlauschi într-o zi mai proastă, pe acolo, pe la CFR, și n-apar admingirea la Adrian Iordache, că la clasa lui Arlauschi, parcă ne așteptam alte intervenții. Se întâmplă, e adevărat. Și i-a băgat puțin în joc. Mă gândeam că va fi un scor fluviu, sincer, după 2-0. Serios, a avut așa un sentiment că s-ar putea... Bine, au cei de la CFR sau adunare pe de o zi, sau știi ceva, stați așa, că ne-am adus aminte, trebuie să câștigăm. Și au câștigat până la urmă, au plecat cu cele 3 puncte, dar, per total, s-ar putea ca cei de la Craiova, nici nu știu, o să le spunem Craiova 1 și Craiova 2, sau... nici nu știu cum o să le spunem mai ușor, știi? Vor avea un parcurs interesant în Liga 1, la fel cum și Rapidul, care a debutat cu o victorie în fața celor de la Chindia, neașteptat, poate. Da, Rapidul, ținând cont și de atmosfera care au creat-o suporterii la primul meci oficial din acest sezon, au făcut un meci bun, au jucători cu calitate, jucători cu valoare care s-au reîntors, gen Săpunaru. Jucători buni și Rapid, o echipă competitivă, o echipă bună. Cred că va fi un campionat interesant sezonul acesta. Da, Adrian Iordache, reamintim, un experimentat fundaș central, un nume important în fotbalul românesc ca jucător. Mereu aduc aminte de această chestiune că spuneam de jucători importanți de la Rapid. Eram întrebat, din punctul meu de vedere, să spun care sunt cei mai buni fundași centrali din campionatul românesc. Era vorba de Gabi Tamaș, era vorba de Marius Constantin, iată acum Săpunaru, iată Dragoș Grigore, jucători trecuți bine de 30 și ceva de ani. Acesta este secretul Adrian Iordache, în primul și în primul rând, să ai o linie de fund bine pusă la punct, să nu primești gol, nu? Aici este să-ți dea siguranța de care exact e nevoie. Cum spuneam mai devreme, dacă primești gol, nu sunt de vine doar fundași. Pentru că în fotbalul modern te aperi în 10 jucători, în 11 cu portarul, ataci în 10. Da? Adică sunt jucători cu experiență, jucători care țin grupul, jucători care gestionează bine anumite faze, cu mare experiență, toți aceștia care i-ai enumerat. Și da, e important să ai un jucător cu experiență în echipă. Da, Chindia a pierdut niște jucători, dar iată că șansa așa că un rol important. Să fim sinceri, reușitea lui Adi Bălan a venit oarecum întâmplător. Da. A fost acea degajare, dacă ești acolo unde trebuie, s-a lovit de piciorul lui, a intrat în poartă și s-a făcut 1-0. La tine ai 1-0 și ai 3 ocazii și nu dai golul de 2-0, se întoarce soarta partidei. Asta e. Și uite așa, adunăm goluri, adunăm puncte, aia mai norocoși, aia mai puțin norocoși, dar bine, fiecare, nicio etapă nu e ca alta. Că am stat și m-am gândit, gata, au început, joacă și din 3 în 3 zile, vai să vezi câte emisiuni o să facem, nu mai știm pe cine să sunăm. Deci, e dificil în ceea ce privește următoarea etapă. Am discutat despre cei de la Botoșani, care... Să vedem ce se va întâmpla și acolo. În ceea ce le privește pe domnul Ciopotariu, per total este mulțumit de perioada de pregătire care tocmai a trecut. Sunteți mulțumiți de felul în care s-au prezentat băieții acolo, lăsând la o parte meciul de ieri? Per total suntem mulțumiți de perioada de pregătire. E și meciul de ieri. Eu consider că am făcut un joc bun, ofensiv. Ne-am creat multe șanse de a marca. Dacă eram puțin mai inspirat la finalizare, cred că alta era soarta partidei. Dar e prima etapă, începem să ne căpătăm un ritm de joc și avem încredere că, începând din etapa următoare, vom face meciuri mult mai bune
și defensiv și ofensiv. Dar iată că îmbucurător Adrian Iordache, o absență notabilă, dar îmbucurătoare pe de altă parte, Ion Gheorghe, nu? Care se pregătește cu echipa națională pentru debutul de joi. Ion Gheorghe n-a jucat cu Dinamo, joacă cu Honduras. Da, Ion Gheorghe un jucător important pentru noi, un jucător care ne-a lipsit perioada asta și la meciul cu Dinamo și în perioada de pregătiri, dar ne bucurăm pentru el că poate participa la Olimpiadă. Sperăm din toată inima, atât eu cât și colegii noștri, colegii mei și toți de la FC Voluntari, sperăm ca el să facă o figură frumoasă, să aibă evoluții bune dacă va fi folosit. Și îl așteptăm sănătos acasă. Și acum vin eu cu vestea aia mai puțin bună, dacă tot ai deschis, Ionel, subiectul despre Jocurile Olimpice. Există posibilitatea ca Jocurile Olimpice să se anuleze încă o dată din cauza pandemiei de SARS-CoV-2, întrucât au fost depistate încă niște cazuri, nu știm dacă este doar unul, dacă sunt două sau dacă de fapt ele sunt mai multe în ceea ce privește satul olimpic de la Tokyo. Nu se exclude această variantă, posibilitatea anulării pe ultima sută de metri a Jocurilor Olimpice. Dacă mă întrebați pe mine, eu pe cuvânt, dacă înțeleg cum e posibil. Atâtea teste, exact. Vaccinuri, teste peste teste la propriu, pentru că protocolul este, trebuie să faci 3 cu 72 de ore înainte în fiecare zi. Ajungi acolo în fiecare zi, ești testat. Acum, n-ai voie să ieși, totul este perfect organizat. De unde au apărut aceste cazuri, tare nu înțeleg, și ar fi o adevărată tragedie pentru sportul internațional ca aceste Jocuri Olimpice să se anuleze încă un an. Da, și mă uitam legat de fotbal, doar exact același statut la toți componenții delegației olimpice din România. Cei de la fotbal chiar mă uitam, totul este foarte strict, doar la antrenamente și la meciuri din hotel și acolo totul foarte bine organizat. Chiar am văzut la fiecare etaj, erau paznici acolo, adică orice încercare, n-ai ce să faci. Totul este bine organizat. Da, pot să-ți, chiar aș putea să-ți detaliez despre situația în care sunt, pentru toată lumea este același scenariu. Aceleași reguli. Pe fiecare etaj există doi membri ai poliției, nu doar paznicii angajați, așa, doi membri ai poliției care sunt și înarmați și stau de pază. Au și gloanțe. Asta n-am de unde să știu, dar ceva cu ei cară, știi? Care stau și îi păzesc pe sportivi. Sportivii sunt în camere, unde, pentru a nu se încuraja anumite practici normale, de altfel naturale, paturile sunt făcute din carton. Da, incredibil, am auzit și eu chestia asta. Structura patului este, bine, nu cred că ăsta este motivul, este motivul pentru că satul olimpic după aia trebuie strâns, cum s-ar spune, și totul împachetat. Împachetat la propriu, da, și reciclat. Pentru că știm foarte bine, japonezii se limitează la un spațiu foarte, foarte mic. Mâncarea se aduce în cameră și se lasă la ușă, se ia de la ușă. Nu știu dacă meniul e la cart sau nu. Și, din păcate, nu au voie să facă absolut nimic. De asemenea, oficialii care participă la Jocurile Olimpice cu foarte greu vor putea să circule dintr-un oraș în altul, pentru că multe din probele, mai ales la fotbal, din jocuri nu vor fi în același loc. Va fi destul de greu, va fi, dar regulile sunt reguli, până la urmă fiecare țară și le impune așa cum sunt. Spectatori nu au, marșul olimpic, acela pe care îl știam cu toții, cu flacăra olimpică, s-a închis, nici chibrituri nu avem, nici focul nu mai arde. Nu, și mi-aduc aminte, Alice, toate disciplinele de tot sportivii au făcut eforturi uriașe pentru a fi aici la ora competiției, în cea mai bună dispoziție. Dacă la fotbal, poate că a fost mai lejer, nu? Dar iată că la canotaj, cantonamente de luni și luni de zile, eforturi uriașe pentru a fi aici în cea mai bună dispoziție și, din păcate, la ora startului, după toată această realmente chinuială, să se întâmple să nu se mai țină competiția. Uite, este ceva... pe băieții noștri glumeți ca de... La plecare aici. La plecare, să sperăm că să nu fie nevoie să se și întoarcă la fel de repede din cauza acestor probleme de pandemie. Dar să sperăm că nu va fi cazul să se întâmple așa ceva, pentru că ar fi păcat, așa cum spuneai și tu, Ionel, de cei care s-au chinuit foarte tare pentru, și sunt, care nu se vor mai încadra la categoria de vârstă, cum sunt și băieții noștri de la fotbal.
Și după ce s-au făcut atâtea eforturi ca să vină cu haideți, vă rugăm frumos, lăsați-l și pe... Nu vă sperați, lăsați pe Ionel la joacă astăzi, cam așa a fost. Ți-aduc aminte, Alice, de acel jucător de la Astra, că știu foarte bine situația. A fost convins până la urmă să meargă la Olimpiadă Vali Gheorghe, pentru că, dacă avem un rezultat favorabil, ar putea să primească și Alice a anunțat aici, aceea rentă viageră. Exact. I s-a spus de la club, de către persoane de la club, Vali, poți să faci asta, merge acolo, că dacă facem un rezultat foarte bun, vei primi renta asta pentru toată viața. A fost convins cu acest lucru pentru că se afla în tratative cu mai multe echipe și iată că acum, cum vine punctul Alice, dacă nu se mai ține competiția, cred că jucătorul a pierdut și un transfer important, își va găsi el de lucru până la urmă, da. Dar iată că pierde și această posibilitate, pentru că mai apoi nu mai poate prinde. Toți totuși. Pierd. Toți. Dacă spunea de fotbal și exact. De acești jucători. Păi nu, mă referam la toți din... Noi vorbim acum de fotbal, dar gândiți-vă la celelalte discipline care au muncit ani de zile ca să ajungă la Olimpiadă. Și care n-au banii de aici. Și care au făcut eforturi extraordinar de mari ca să poată să se poată califica. Nu spunea doamna Lipa aici la Metropola, nu câte luni a de cantonament. 11 luni. Tu. Și nu din 24, adică... Din 10? Da, 11 din 10, 25 din 24, ei se pregătesc. Din păcate, este foarte complicat. Celelalte sporturi nu beneficiază, ceilalți sportivi, de fapt, nu beneficiază de salarii atât de mari cum beneficiază băieții noștri foarte tineri de altfel, dar care au salarii mult peste salariul mare al României, nu mediu. Nu, și te alegi, Alice, de o performanță uriașă la Olimpiadă, că acum vorbim de toate disciplinele, te poate asigura pe tine ca sportiv de top pentru tot restul vieții. Pentru asta atrag, de fapt, sportivii ăștia importanți. Da, ar fi, sincer, ar fi o tragedie dacă s-ar adeveri ceea ce... Dar regulile sunt foarte stricte, dar din păcate nici nu știm. Delegația Cehiei am văzut că a prezentat acum încă un caz de COVID. Deci la noi cred că sunt asigurați toți sportivii noștri, mai ales cei de la canotaj care au stat 11 luni în cantonament. Ei sunt de unde? Că au stat doar la bază la Znagov. Vom vedea ce se va mai întâmpla, să sperăm că nu va fi cazul, pentru că vrem să vedem și jocurile acelea, care vor fi cu siguranță interesante. Da, noi ne și gândeam, Alice, că în emisiunea de joi vom ști deja rezultatul partidei prima a echipei naționale de fotbal cu Honduras la ora 14, ora României, și ne gândeam că vom comenta joi seara. Sperăm că așa va rămâne. Până de fapt, la urmă... eu zic sigur așa va rămâne, ia că sunăm acum la Tokyo, măi, lăsați, măcar pe ai noștri lăsați să joace, să fie bine. Da, și am și văzut așa un reportaj foarte interesant de la Fața Locului, Gazeta Sportului Nord, care are acolo reprezentanți, două din sportivele de top din România, îmbrăcate în ținute tradiționale japoneze, prefațând această frumoasă competiție pe care o așteptăm cu toții, chiar în condițiile grele de acolo. Pentru noi acasă e ușor, doar să vedem la televizor, să așteptăm evoluțiile și, de ce nu, rezultatele bune ale sportivilor noștri. Și dacă ne uităm comparativ, bine, nu putem să... Fiecare e cu nișa lui, să spunem așa, Jocurile Olimpice sunt Jocurile Olimpice, dar dacă ne uităm la campionatul european de fotbal și la câți suporteri au fost și la câți au spus inițial dăm drumul doar la 5 spectatori, dar hai că până la final sunt 10 și câtă lume și cât și, mă rog, au tras după sine, din păcate, ceva consecințe negative, dar bucuria jocului, bucuria spectacolului, din păcate, altă cultură, alte reguli. No, dar ne uitam mari și la fotbal. Adi Iordache, care a fost în Ștefan cel Mare seară, urmărea și vedea, ceea ce am urmărit și noi la televizor, spectacolul din tribune. Rapid, Chindia, un meci cu vreo 20.000 de privitori. Atmosfera fantastică de asemenea, nu? Foarte important. Foarte important ca lumea, publicul spectator să poată să vină la stadion, să poată să bucure de un spectacol fotbalistic. Așa să este. Iasă omul din casă până la urmă, că destul au fost probleme în pandemie. Haideți să vorbim puțin cu domnul Covaliu, pe care îl avem la telefon. Bună seara! Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Noi mulțumim că ne-ați răspuns. Să știți că noi eram foarte supărați aici în studio, pentru că doar ce am citit că există posibilitatea anulării Jocurilor Olimpice. Chiar acum, când toată lumea s-a adaptat, toată lumea are patul lui, cum s-ar spune, și chiar acum să plece acasă? Eu nu cred în această variantă și mă bazez foarte mult pe competența japonezilor, a comitetului de organizare, Comitetul Internațional Olimpic, care și-au luat toate măsurile sanitare și toate măsurile de organizare pentru a livra Jocuri Olimpice sigure din acest punct de vedere. E clar că riscul este foarte mare în continuare.
odată cu sosirea delegațiilor acolo, acest risc crește, dar în momentul în care fiecare participant la acest eveniment, cel mai important eveniment de pe pământ, respectă regulile impuse și trasate de organizatori, șansele să crească numărul de cazuri, așa cum spun organizatorii, este unul destul de limitat. Așa că eu personal nici nu vreau să mă gândesc la așa ceva. Bună seara, domnule președinte. Care este starea de spirit în delegația României? Dumneavoastră țineți legătura cu trimișii la fața locului pentru a ști exact, minut cu minut, ce fac sportivii noștri în Japonia. Sigur că da, starea este una foarte bună. Majoritatea sportivilor din delegația olimpică a României care au ajuns la Tokyo, au trecut de testul de pe aeroport, au ajuns în sat olimpic, toți sunt negativi, s-au acomodat deja, au început antrenamentele, au luat contact cu sălile de pregătire și în mai puțin de 3 zile ei vor începe competiția. În ceea ce privește regulile, sunt foarte stricte, nu-i așa? Este limitat drumul și accesul lor către exterior, dar și accesul oficialilor. Da, așa este. Practic este imposibilă interacțiunea și întâlnirile de orice fel cu persoane care sunt în afara satului olimpic. Deci, practic, cei care stau în sat olimpic, și aici vorbim de sportivi, staff, membri ai misiunilor olimpice de la Tokyo, nu interacționează cu persoanele care se află în afara satului olimpic. Practic, sunt niște culoare foarte, foarte clare în care sportivii, antrenorii, membrii staffului tehnic și tot ceilalți, șeful de misiune, oamenii care ajută acolo în satul olimpic, biroul șefului de misiune, este imposibil ca acești oameni să se întâlnească cu oameni din afara acestei, hai să-i spunem, bule de siguranță până la urmă, pentru că exact asta a fost și ideea, să fie într-o bulă de siguranță, astfel încât contactul cu exteriorul să fie unul foarte limitat. Așteptările, domnule președinte, la capitolul medalii sunt la ele acasă pentru delegația României, nu? Sigur că avem și așteptări la medalii. Presiunea crește odată cu apropierea ceremoniei de deschidere la Jocurile Olimpice. Chiar pe 22, înainte de ceremonia de deschidere, vom avea primul meci la fotbal. Emoțiile cresc, așa că deja, practic, putem spune că suntem în febra competiției. Bun, domnule Covaliu, nu putem să spunem decât hai România la toate sporturile care sunt acum și ne reprezintă la Jocurile Olimpice și abia așteptăm să revină toată lumea acasă și să stăm de vorbă după finele acestor competiții. Mulțumim tare mult! Vă mulțumim pentru încurajări și vă mulțumim că sunteți alături de noi. Hai România! Hai România! Așa este, deci dacă domnul Covaliu a spus că nu se întâmplă și că nu pleacă acasă, să nu plece acasă nimeni, gata. Adânsul are clar informații de ultimă oră, Alice, este în permanentă legătură cu cei care coordonează acolo la fața locului. Bine, și dacă nu mă înșel, cred că așteaptă și un avion ca să plece către... Ca să vadă la fața locului, adică să asigure acolo, nu la fața locului, exact. Că totul este în regulă. Și să ajute la întors cu medaliile, nu? Probabil. A, bineînțeles, păi, dar cineva și cine... Trebuie să care și medaliile, că restul sportivilor au și bagaje, au și echipament. Acum... Președintele vine cu trofeele, exact. Și medaliile. Vine cu o cutiuță, așa, e a mea. Să fie o cutiuță mai mare. Da, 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 păi asta zic așa, ceva să încapă toate, sper. Abia așteptăm să vedem parcursul jucătorilor noștri și... În ultimul minut care ne-a rămas, ce să spunem, hai România, hai face voluntari aici pe plan local ca să fim aproape și la următoarea partidă lucrurile să fie mai bune, nu-i așa? Da, așa ar trebui să fie. Ne dorim din tot sufletul ca începând din următoarea partidă să luăm punctele, că asta e important și sperăm ca sezonul acesta să nu mai avem emoțiile prin care am trecut sezonul trecut. Bun, așa să fie. Acestea fiind zise, să știți că țin să vă dezamăgesc, dar timpul nostru a ajuns la final. Astea au fost minutele de pe ziua de astăzi. Dar ce să vedeți, ne revedem și mâine, tot de la ora 17, cu subiectele zilei din sport. O seară plăcută tuturor!